Păi de ce? Păi caută de-aia, de ce? De ce caută de-aia? Păi cu ce te-ai supărat Păi nu pe e matale? normal, tu. Cu ce te-ai supărat pe matale? Acum ce mă gândi? Ce zici? Cu ce să Păi ce zici acum? Pe matale îl caracterizați pe Mambo. Acum ce zici? Îl caracterizați pe Mambo. Zici că nu Păi e lasă-mă, normal dacă Mambo. vezi că e normal. Vezi mie Da, că mă, neaflările, e normal? lasă. Bă, vezi că de la vârsta ta până la a mea mai e. Da, mă, așa e. Și tu îți spun o treabă. Matale în continuu te-ai luat și cu... Eu te-am mai el te-ai luat așa, că să fiu, dacă mă superi, mă superi, Matale te supără atâta întotdeauna. spun, atâta spun, stai pe Spunea craca Stănică ta. te-ai luat atunci. Și Bă, spunea stai pe Stănică. craca ta, atâta spun, nu mă supăra. Normal. Bine, hai, nu mă deranja. Nu mă călca pe bătături. Dai cu piatra în baltă fără să gândești, fără să judești, fără să faci așa, de-am bună. Băi, cum e la rege? Deci nu mă departe, știi? Da, nici Matale... Respecte și vârsta și nu... De te-am respectat întotdeauna, ți-am vorbit Nu mă frumos. caracterizezi după mine, bă, băiatule, băi! Nu pe mine mă caracterizez. Ce am eu și ce am dizica mea. Tu vezi pe a ta ce ai îngăbit. Bă, vezi ce ai tu aici, că tu, asta nu-i buna Matale, la ta. vârsta Matale Nu-i trebuie buna să ta. A, Matale e bună? E clar. Mă jinești pe mine. Cât? În continuu mai jinești și cu Stelu atunci. Ce cu Stelu, cum pe cu Stelu? Știi că n-ai sărit pe Băi, dacă Stelu nu știe de atunci. glumă, mai stai pe glumă să nu-i pic la ea. Dacă nu știe de glumă, mai stai pe să nu-i cu ea. Știi că n-ai sărit pentru Dacă nu știe de Stelu. glumă, mai stai pe să nu-i cu ea. N-am o treabă cu Păi ce Matale. pula vii la mine cu Nu telefoane? se Dă-l pe nimic. aia, ia uite, ia uite așa pe el. Bă, comedia, recu. Eram Vezi că eu prieten am cu o Matale. limită. Eram prieten Am cu o Matale. limită, te spun. Gata, lasă, Mă asculți? Am o limită. Eu. Gata. Gata, știu. Știi că Matale în continuu te enervezi. Da, bă, Știu, bă, te rog da, frumos. știu, așa e. Rămâi tu, bă, bă, zile subțire, ba așa, ba ca aia picul ăla. Ce a făcut, mă? Bă, comedia, recu. Bă, știu că ți-a căzut pata pe mine. Bă, Ți-a căzut pata, normal. Ba, dar nu ești normal la acolo, Băi, tu mi zici treaba asta, mă. Da, bă, nea Florin, lasă n-ai bine chiar așa, văd că Am avut respect față de maică, dar față de taică, tu, bă, dar știi și tu. Știu, bă, nea Florin, Și am un respect față de ei. văd că nu se termină scandalul, văd că te implici prea mult. Care? Care demonstrezi? Dar ce demonstrezi? Păi, dacă mă arătași. Matale ești normal de Bă, sus, mă nebun. arătași, tu știi că eu... Mă întorc și în continuu, mă facem toate, și cu ceapă când îi dădeam. În continuu Matale, în continuu mai jini Matale. Atâta spun, nu mă călca pe toți că fac urât. O spun o să e. Ia vezi. Ce greșit, cu ce greșit. Știu, mă, nea Florin, Matale, ai făcut legea pe aceea, Matale Bă, și nu cu faci o legea. lege, mă, dar vorbește frumos. Vorbit, te-am respectat. Când nu te-am Păi respectat? spune că nu-ți moralul ăla, cap. Când nu te-am salutat. Să-și de Mambo. Păi lasă-mă ăia, dacă mie, De Mambo să-și. Dar de Mambo să-și. Că veni cu cartea, uite acolo cu cartea. Dă seama ce vorbești și ce face de banca aia, domnule, pe toamnă. Atâta spun. Făcut și așa, uite. Te-a lăsat, o zi, două ori, două, dar vezi că scot din gură numai tâmpenii. Atâta spun. Comedia, recu. Nu veni să mă cer cu tine, mă cer cu aia. Normal că trebuia să te ceri de o lună de zile cu mine, de când te-ai luat de... Când... Bă, tu nu vezi că... Băi, băiatule, băi, du-te la un doctor, bă. Nu ești bun, du-te și caută la un doctor, bă, băiatule. Cum ajungi de faci concluzia că nu sunt bun la cap? De unde trebuie să-și concluzia? Păi nu, tot că nu sunt bun la cap, nu tu îmi spui mie. Dar de unde trebuie să-și concluzia că nu sunt bun la cap? Acum uite. Nu, Matale, de zici mie, că nu sunt bun la cap, sunt bun la control. Tu, că nu ești bun. De unde știi, Matale? De unde Păi trebuie să să vede ce scot din gură. Să vede. Știu. Bă, să vede, mă, ce ai. Da, mă, nea Florin, lasă. Ia mă, de bine. Vezi că eu sunt bun de și de una, da, dacă mă face din dragi. Bea să Comedia, recu. stimească bea. Adică eu văd că, bă, și eu te-am acoperit multe piste. Cu ce multe, mă, nea Florin, cu ce multe? Aici. Hai, mă, nea Florin, a sărit de acolo, niciodată, niciodată. Ia vezi. Întotdeauna ai fost contra mea, cu ce m-ai scos? Am avut și posibilitatea să vorbesc cu Matale. Hai, gata, da. Văd că scăzut din prima, aveai... Mamă, nu pus toată biblioteca. Numai bibliotecă. Lapte!
Domnul inginer, da. Bă, da, Frânge de acasă. Nu, frânge de acasă. Și în primul rând eu n-am luat din la mine de băut, eu am dat la alții. Și matale te super cu mine, știi când te duceam picolo, mergeai cu mine. Știi când mergeai cu mine? Și care e da? Și aia, păi și de ce sari la mine? De ce sari la mine? Am dat mână ușor? Nu, dar de ce sari? Eu te omeneam, ca om te omeneam. Dar te omeneam, Mă te faci omeneam. de Matale mă făcuși. metal, băi, bă, mătare. Eu te omeneam. Ia vezi, ia vezi. Eu te omeneam. Te Iar omeneam mă ca superi. om. Eram Iar mă prieten. superi. Dar matale te ridici tonul la mine. Te e așa. Cum să nu, bă, în primul rând vârsta, bă, în primul rând vârsta, vârsta în primul rând Dar ce ai făcut? și ce scos din gură acum. Nastelul m-a supărat. Atâta spun. Nastelul. Cum mă dă recu? A sărit tot de unde a sărit Pula mea, Sandra? fiți ubiloși, să faci tu niște chestii, Băi, bă, Florine, dacă dar de unde așa. a sărit Sandra? Nu zic la Nastelul. Hai, mă, Atunci, lăsați-o la în Nastelul, pace. de o lună de zile. Atât, Lăsați-o gata. unul în pace. De ce nu Nu, bă, recunoști? bă, luați pe Dar mine. de ce nu recunoști? De ce nu recunoști? De la Nastelul și gata. Lasă-și în pace. Așa, gata. Ce e, că nu Bine, de la Nastelul, gata. Băiatule, Auzi, dacă că- ai probleme, dacă ai Dar probleme, matale, du-te la matale. doctor. Dacă Matale, ai probleme, du-te la doctor, atâta Dar spun mă eu rog de ție. mult. Bine, mă duc. Și am încheiat filmul. Cu matale, mergem amândoi. Mergem Bă, amândoi. oricum eu, bă, mergem Eu vin acasă, mergem tu rămâi amândoi, vedem. acolo. Că matale Eu vin acasă, tu rămâi acolo. Mergem, vedem cu cine La e Turceni, la Turceni? unui control. Eu vin acasă, rămâi acolo. Peste tot e doctor. Bă, Și așa e. Mergem amândoi. Sunt și eu de acord așa. Amândoi. Un om ca... Da, nu dai așa. Bă, da, matale mă faci pe mine, mergem amândoi să vedem. Care... Amândoi ne certăm. Amândoi ne Dar să certăm. aveți buletină voi. E normal. Dacă nu amprente, ce buletine? Amprente. Punem amprente, nebunii pun amprentele. Numai după roșii îmi vie pe unul. Gata. Îmi vie după roșii pe Da, punem amprentele dacă nu, da. Hai să încheiem, băi, să încheiem. Păi aia, vezi, la Neastelul. Eu cu Neastelul m-am împăcat, cu matale. De la nimeni.